Bunicuța, bunicuța, spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Prietenii de Neluța Stăicuț. În viața mea, ce nu e deloc scurtă, am avut prieteni mii și mii. Credeam că sinceri pentru toată viața, însă am primit mereu dezamăgiri. În primii ani de școală, o fată era prietena mea și am sperat că așa va fi o viață. Însă a ales să fure și să mintă și apoi să plece fără să-i pese. Am avut cândva un prieten pe care îl credeam a fi special și unic. Am crezut cu tărie în el, însă a ales să mintă, să plece. Puteam să aleg să-l urăsc și să-l detest. Am ales să-l iert și să-l iubesc, să-i mulțumesc pentru tot ce a făcut, chiar de-a durut atât de mult. O altă persoană în viață mi-a fost. Îmi spunea mamă, dar ce folos? Când credeam mai sincer în ea, m-a trădat și apoi a plecat. Nu contează cât mă mințea, că-i sinceră și un om devotat. Știam și-i spuneam că mă va trăda. Ea mereu râdea și normal că nega. Apoi am întâlnit mereu alți oameni și am crezut cu sufletul curat că-mi sunt cu adevărat prieteni, însă mi-au demonstrat că m-am înșelat. Eu am crezut în fiecare și sufletul în palmă l-am pus. Am crezut sincer în prietenie, dar asta nu a fost poate de ajuns. Am vrut mereu să le fiu aproape, să-i ajut, să iubesc și să mă bucur de ei că sunt, de eu că sunt, de viața asta sublimă. Și am mai observat ceva ce doare cu adevărat. Cum pe unul l-am lăudat, pe dată el s-a și schimbat. Astfel, iar m-am înșelat. Am visat cu fiecare în parte, ne-am făcut planuri și am tot sperat. De data asta nu o voi mai lua în freză. Normal că și acum m-am înșelat. Și iată că mereu revin și mă întreb aproape obsesiv, unde oare eu am greșit? Ce oare eu nu am făcut? Sunt sigură că eu, la rândul meu, am dezamăgit și poate am rănit, însă în fața lui Dumnezeu nimic premeditat nu am făcut. Și acum vin și spun cu sufletul deschis celor ce m-au rănit cumplit. Îi iert din suflet și mă rog să iubească bunul Dumnezeu, să le dea pâine, sare și de toate, să le dea sănătate și viața ce-o doresc, să fie fericiți nici când dezamăgiți, iar eu în gând și în suflet îi voi păstra mereu. Fără ei nu aș fi fost cea care sunt, fără ei n-aș fi învățat să cânt, atunci când lacrima îmi arde obrazul, iar dezamăgirea îmi strivește sufletul. Noapte bună, părinți!